Bună! Eu sunt Octavia, iar în acest episod vă voi arăta cum să croșetați o căciulă printr-o modalitate mai simplă pentru începători. Veți avea nevoie de o croșetă de 3,5 mm, iar ca și material eu am folosit fir de tricotat plușat, ce conține 100% poliester. Pentru această căciulă eu am avut nevoie de circa 150 de grame. Pentru început vom începe să formăm un lanț cu un anumit număr de ochi. Căciula mea va avea 30 de cm lățime, iar lungimea ei va fi de 50 de cm. Pentru a vă fi mai ușor de măsurat căciula, puteți lua o altă căciulă din garderoba dumneavoastră cu mărimea dorită și să o folosiți pe post de model. Vom începe să croșetăm piciorușe duble, adică cel de-al treilea ochi îl vom trece prin celelalte două ochiuri. Când vom începe să croșetăm modelul, vom adăuga ochiurile doar în jumătatea din spate a rândului, adică în partea din spate a V-ului format. La finalul rândului, trebuie să aveți mare grijă la ultimul ochi, pentru că riscați să nu-l observați și să treceți la următorul rând fără să-l croșetați. Pentru a întoarce, facem un ochi de lanț, vom întoarce ținând cont de ochiul de lanț format și vom începe direct în următorul ochi și vom continua astfel până ajungem la mărimea necesară. După ce am terminat de croșetat mărimea necesară, vom începe să coasem cu ajutorul croșetei marginea căciulii pentru a uni cele două capete. În partea de sus vom începe să lucrăm pentru scădere, croșetând ochiuri pe rândurile modelului din față și din spate. Cel de-al doilea rând îl vom croșeta piciorușe scurte doar pe rânduri din față, iar în cel de-al treilea rând vom scădea câte două ochiuri deodată. După ce am terminat de croșetat, vom coase vârful căciulii. Eu îi voi adăuga și un moț, dar poate fi purtată și fără.
Acesta este rezultatul final. Eu am reușit să croșetez într-o săptămână 3 exemplare pe care le-am dăruit ca un mic cadou. O să atașez câteva fotografii cu ele în reperele contului meu de Instagram. Sper să vă ajute acest tutorial, spor la lucru și ne revedem data viitoare!